Salutare! Bine ați venit la o nouă ediție de Cripto aici. Eu sunt Xenia Melisa și astăzi o să vorbim despre cele mai importante evenimente în ultima perioadă întâmplate în sfera cripto. Ați făcut voi ce ați făcut și am rămas la Danieliță pe canal în continuare. Așadar, sper să rămâneți și voi cu mine până la final și nu uitați să dați un like, share dacă vă este pe plac acest tip de content. Subiectele principale din această săptămână includ reglementările MiCA și impactul acestora asupra monedelor stabile precum USDT și USDC. De asemenea, vom vedea mesajul directorului de marketing de la Binance, Ivan Pascar, pentru România. Fuziunea ASIC, care aparent s-a amânat, începerea tăierilor dobânzilor de referință, lansarea Smart Wallet-ului de la Coinbase și multe altele. Haideți să explorăm aceste schimbări și ce înseamnă ele pentru viitorul pieței cripto. Reglementarea MiCA. Reglementarea MiCA vine din acronimul englezesc Markets in Crypto Assets. Este o propunere legislativă a Uniunii Europene care vizează stabilirea unui cadru juridic clar pentru criptomonede și alte active digitale. Scopul principal al MiCA este de a proteja consumatorii și investitorii, de a preveni frauda și spălarea de bani și de a asigura stabilitatea piețelor financiare. Principalele puncte ale reglementării includ următoarele. Definirea și clasificarea criptomonedelor. MiCA oferă definiții clare pentru diferite tipuri de active cripto, cum ar fi monedele stabile, stablecoins și tokenurile de utilitate. Cerințele pentru emitenți. Companiile care emit criptomonede vor trebui să respecte anumite reguli, inclusiv furnizarea de documente transparente și detaliate pentru investitori. Autorizarea și supravegherea. Furnizorii de servicii cripto, de exemplu exchange-urile, vor fi supuși unor cerințe de autorizare și vor fi supravegheați de autoritățile de reglementare. Protecția consumatorilor. Reglementarea include măsuri pentru a proteja investitorii împotriva riscurilor asociate cu criptomonedele, cum ar fi fraudele și pierderile mari. În esență, MiCA își propune să aducă o mai mare claritate și siguranță pe piețele criptomonedelor în UE, facilitând în același timp inovația și creșterea acestei industrii. Tether, USDT și USDC nu sunt încă reglementate în UE, dar se lucrează la acest lucru. MiCA cere ca monedele stabile să fie susținute exclusiv de USD, ceea ce USDT și USDC nu fac complet. USDC este mai aproape de licențiere decât USDT. Marile exchange-uri cripto nu vor delista aceste monede, dar vor face ajustări la anumite produse. Reglementările intră în vigoare de pe 30 iunie 2024. Impactul asupra utilizatorilor va fi minim, iar piața ar putea vedea un efect pozitiv pe termen scurt. În continuare, vă prezint un video în care Kirilo, directorul regional de la Binance, explică viziunea sa asupra reglementărilor MiCA și comentează asupra zvonurilor false răspândite pe rețelele sociale. Because the problem is that the traditional media has completely picked up it wrongly. And that's why it was a lot of fun that Binance is going to delete the stable coins. So some media were saying that we're going to release the stable coins completely, some were saying we're going to release to the European users, but that's not the case. So I just wanted to clarify to you once again. So the MiCA is taking place soon, and since the 1st of July, we will have new rules for the stable coins. And we will be able to keep the full operations for the stable coins only for the ones who will get the MiCA license. So what we are doing in the meantime, and that was the announcement, is that for the spot, the stable coins will stay. However, the other products, and for example, rewards and stable coins will not be possible. So there's going to be some product changes to be fully compliant with MiCA, right? So we will keep the stable coins, all that we have for now, for all the users, until the end of the year or until the further notice. However, we will not be able to advertise any futures or margin products on the stable coins. We will not be able to pay the rewards in stable coins and do any marketing or any product announcements for the earn, etc. So that's what's going to change for the MiCA users. Because according to MiCA, only the stable coins that get the MiCA license will be available for European users eventually. And this means like most of the stable coins, the current ones, will have to be either get the MiCA license or will have to go.
This is also bad, but it's also good because it will open the doors for a lot of new stablecoins. Now there is a lot of the euro-backed stablecoins are being prepared in the market. So let's see how it goes. Just wanted to clarify this situation so you get the accurate information. Dacă aș primi un Bitcoin pentru fiecare zvon fals pe care l-am văzut pe social media, probabil aș fi Elon Musk. Acum că am rezolvat problemele reglementărilor, să trecem la următoarele subiecte și nu e cum să faci milioane peste noapte, cel puțin nu acum, poate dacă te uiți până la final. Directorul de marketing de la Binance, Ivan Pascar, are un mesaj pentru România. Mulțumim, Ivan, că ai acceptat să faci un video special pentru România. Gestul tău este foarte apreciat, respect și mulțumiri din partea noastră. Salut pentru toți community românesc. Eu sunt Ivan, mă numesc Ivan Pascar. Eu sunt marketing director de la Binance în centrala Europa. Eu sunt cetățean ucrainean, dar știu limba română o leacă, deoarece am născut în Moldova. Noi la Binance iubim community românescă foarte, foarte multe, deoarece noi sunteți foarte activi, probabil top 5 din Europa. Astăzi noi suntem în Georgia cu toți partenerii și din România foarte mulți parteneri. Hai România! Să vedem în București! Bravo, Ivan! Fuziunea ASI. Fuziunea tokenului ASI a fost amânată de la 13 iunie la 15 iulie 2024 pentru a acomoda cerințele logistice și tehnice ale schimburilor, validatorilor și colaboratorilor din ecosistem. Tokenurile FET, AGI și Ocean vor continua să fie tranzacționate independent până la finalizarea fuziunii. Această decizie strategică asigură o integrare fără probleme și cu precizie. Comunitatea și deținătorii de tokenuri sunt asigurați că nu trebuie să îndeplinească nicio acțiune în acest moment. De curând și-au schimbat și logo-ul, cum vi se pare? La propriu se realizează în 2 minute. Sunt curioasă cât a costat. Dacă știți, vă rog să-mi lăsați în comentarii. Încep tăierile dobânzii de referință. Decizia Băncii Centrale Europene, ECB, de a reduce dobânda de referință cu 0,25% pentru prima oară din 2019 este o măsură semnificativă și reflectă preocupările ECB cu privire la creșterea economică și inflației în zona euro. Reducerea dobânzii de referință are scopul de a stimula activitatea economică prin reducerea costurilor de împrumuturi și încurajarea investitorilor și consumului. Impactul unei astfel de decizii poate fi observat în mai multe aspecte. Stimularea creșterii economice. O dobândă mai mică face împrumuturile mai ieftine pentru companii și consumatori, ceea ce poate duce la o creștere a cheltuielilor și investițiilor. Acest lucru este deosebit de important dacă economia se confruntă cu încetinire. Combaterea inflației scăzute. Dacă inflația este puțin sub ținta ECB, reducerea dobânzii de referință poate ajuta la creșterea cererii și implicit a prețurilor, aducând inflația mai aproape de nivelurile țintă. Efectele asupra piețelor financiare. Reducerea dobânzii poate duce la scăderea randamentelor obligațiunilor și aprecierea activelor riscante, cum ar fi acțiunile. De asemenea, ar putea slăbi euro, ceea ce ar putea sprijini exporturile din zona euro. FOMC. Ieri, Jerry, nu Jerry acesta, acest Jerry, cum îl mai alintăm noi, pe numele său Jerome Powell, bătrânelul nostru favorit, a venit, a vorbit și a plecat la fel cum a și venit, lăsând rata dobânzii neschimbată, susținând că are nevoie de mai multe date pentru a reduce rata dobânzii. Așadar, Fed lasă rata dobânzii neschimbată la 5,5%. Jerome Powell a declarat că factorii de decizie nu consideră încă potrivită reducerea ratei fondurilor federale până când nu vor avea mai multă încredere că inflația se îndreaptă sustenabil spre 2%. Până acum, în acest an, datele privind inflația nu le-au oferit oficialilor această încredere sporită, a spus Powell, progresul rămânând blocat în primul trimestru. Ultimele citiri ale inflației au fost mai favorabile decât la începutul anului și a existat un progres modest către obiectivul nostru de inflație, a spus Powell. Menținem politica monetară restrictivă pentru a menține cererea în linie cu oferta și pentru a reduce presiunile inflaționiste.
Paul a menționat că, deși indicele prețului de consum publicat miercuri a fost mai scăzut, această măsură tinde să fie mai mare decât indicele PCE preferat de Fed. Indicele prețului de consum a crescut cu 3,3% de la an în mai, conform datelor publicate miercuri de Biroul de Statistică a Muncii. Economiștii chestionați de FactSet se așteptau ca prețurile să crească cu 3,4% luna trecută. Salutăm citirea de astăzi și sperăm la mai multe astfel de rezultate, a spus Paul. El a adăugat că perspectivele economice sunt incerte, iar oficialii Fed rămân foarte atenți la riscurile inflației. Previziunile colective ale oficialilor Federal Reserve pentru ratele dobânzilor implică acum doar o reducere de un sfert de punct până la sfârșitul anului 2024. Aceasta este o schimbare semnificativă, este cu 2 reduceri mai puțin decât estimarea mediană din rezumatul trimestrial al proiecțiilor economice prezentate în martie. Înainte ca SEP să fie făcut public miercuri, piețele futures pentru ratele dobânzilor prevedeau cea mai mare probabilitate pentru 2 reduceri în acest an, de la intervalul țintă actual de la 5,25% până la 5,5% pentru rata fondurilor federale. Graficul de puncte al Fed indică acum o singură reducere a ratei, nu 3 în acest an. Coinbase lansează Smart Wallet. Coinbase a lansat un portofel digital inteligent sau Smart Wallet, cum obișnuim să spunem mai des în spațiul cripto. Acesta este un portofel digital care integrează mai multe funcționalități noi și utile pentru utilizatorii săi. Printre acestea se numără securitate îmbunătățită. Smart Wallet-ul vine cu funcții suplimentare de securitate, cum ar fi autentificarea în 2 pași și criptarea avansată pentru a proteja criptomonedele utilizatorilor. Integrarea cu alte servicii. Utilizatorii pot accesa și gestiona criptomonedele lor dintr-o gamă mai largă de servicii și aplicații, fără a fi nevoie să utilizeze multiple platforme. Tranzacții mai rapide și mai ușoare. Prin intermediul acestui Smart Wallet, utilizatorii pot face tranzacții mai rapid și mai ușor, inclusiv schimburi între diferite tipuri de criptomonede. Suport pentru NFT-uri. Wallet-ul inteligent suportă și gestionează activele non-fungible NFT-uri, permițând utilizatorilor să cumpere, să vândă și să gestioneze colecțiile lor de NFT-uri în același loc în care țin și criptomonedele. În esență, acest Smart Wallet își propune să ofere o experiență mai sigură, mai simplă și mai integrată pentru utilizatorii care dețin și tranzacționează criptomonedele și NFT-urile. Apple, ChatGPT și iOS 18. Apple urmează să îmbunătățească sistemul său vocal Siri și sistemele de operare cu integrarea ChatGPT de la OpenAI în încercarea de a se alinia la concurență în cursa pentru inteligența artificială. Luni, la conferința anuală a dezvoltatorilor, Apple a anunțat schimbările pentru Siri împreună cu alte caracteristici noi. Acestea fac parte dintr-un nou sistem AI personalizat care își propune să ofere utilizatorilor o modalitate mai ușoară de a naviga pe dispozitivele Apple. Actualizările pentru sistemele de operare iPhone și Mac vor permite accesul la ChatGPT printr-un parteneriat cu OpenAI. ChatGPT va putea fi folosit pentru a îmbunătăți alte instrumente, inclusiv generarea de text și conținut, iar versiunea de test va fi disponibilă în toamnă. Elon Musk nu a fost fericit deloc de această decizie și a declarat că o să baneze toate device-urile Apple din companiile sale dacă implementează acest lucru la nivel de sistem de operare. Pare că Elon Musk pierde jocul pe inteligența artificială cu giganții Apple și Microsoft. Cripto va schimba în mod fundamental finanțele. CEO-ul de la Robinhood a spus despre criptomonede că vor aduce schimbări fundamentale în sistemul financiar. Această afirmație reflectă tendința ascendentă a utilizării criptomonedelor și a tehnologiei blockchain în industria financiară, ceea ce ar putea revoluționa modul în care se desfășoară tranzacțiile și se gestionează activele financiare. Bitcoin la 150.000 dacă Trump câștigă. Standard Chartered Bank estimează că Bitcoin ar putea atinge $150.000 dacă Donald Trump câștigă alegerile prezidențiale. Banca consideră că o administrație Trump ar crea un mediu de reglementare mai favorabil pentru criptomonede, inclusiv reglementări mai puțin stricte și aprobarea ETF-urilor spot în SUA. De asemenea, politicile fiscale ale unei administrații Trump ar putea genera îngrijorări privind devalorizarea dolarului american, ceea ce ar face ca Bitcoin să fie văzut ca o protecție împotriva acestui risc.
Nvidia, un lider în domeniul tehnologiei și al producției de chipuri grafice, a atins o capitalizare de piață impresionantă de 3 trilioane de dolari. Aceasta este o realizare semnificativă și reflectă mai multe aspecte cheie al succesului său și al industriei tehnologice în general. Roaring Kitty este pseudonimul online al lui Kit Gill, un investitor individual și analist financiar american care a devenit cunoscut pentru rolul său central în creșterea masivă a prețului acțiunilor GameStop în ianuarie 2021. Kit Gill și-a prezentat analiza și opinie despre acțiunile GameStop pe diverse platforme online, inclusiv YouTube, sub numele de Roaring Kitty, și pe Reddit. Kit Gill a început să investească în GameStop în 2019 și a realizat analize detaliate ale companiei pe care le-a împărtășit cu comunitățile online. El a susținut că acțiunile GameStop erau subevaluate și aveau potențial de creștere semnificativă. Argumentele lui au atras atenția multor alți investitori individuali, contribuind la o campanie masivă de cumpărare a acțiunilor, care a dus la un short squeeze spectaculos, crescând prețul acțiunilor GameStop de la câțiva dolari la peste $400 pe acțiune la un moment dat. În live-ul realizat vineri, 7 iunie, și-a prezentat portofoliul în timp ce peste 500.000 de persoane îl așteptau să intre live pe YouTube. Cel mai probabil acum este miliardar datorită acțiunilor GameStop, un cadou de ziua sa care a coincis cu aceeași zi. Kit Gill a declarat în repetate rânduri că el doar își exprima opiniile și că nu a intenționat să manipuleze piața. Totuși, influența sa și impactul acțiunilor lui asupra pieței au ridicat întrebări importante despre responsabilitatea investitorilor și transparența informațiilor pe piețele financiare. Acestea fiind spuse, am ajuns la capătul călătoriei noastre pentru astăzi. Dacă ai rămas alături până acum, ești cu siguranță un adevărat veteran al acestui spațiu cripto și mă bucur că am avut ocazia să împărtășesc această experiență cu tine. Dacă ți-au plăcut informațiile din acest video, nu uita să apeși butonul de like pentru a ne arăta sprijinul tău. Eu sunt Xenia Melisa și acest segment este Crypto aici. Pentru mai multe actualizări și informații, mă găsești pe Twitter @Xenia_Melisa. Nu uita să verifici și descrierea videoclipului pentru toate linkurile utile. Până data viitoare, stay safe, much love!